Bună, sunt Rexa și sunt la PC Garage în stand la Comic Con și astăzi vreau să dau cea mai nouă carcasă de la Alpha Gear, Dervish Mark 1. Hai să vedem dacă ghicește cineva prețul corect. Dacă îmi spui prețul corect al acestei carcase, e a ta. Nu pot să aflu nimic despre carcasă, nu? Din păcate nu. În jur de 850? Nu, dar îți mulțumesc mult. Bună, scuze că te deranjez, am un challenge pentru tine. Dacă îmi răspunzi corect la întrebarea ce preț are carcasa asta, este a ta. Well, are lumini. Are lumini, da. E drăguță. E drăguță și de obicei e drăguțe și scump. Deci, o să-i zic, așa, intuiție, 7350. Carcasa. Yeah. Ok, nu e răspunsul corect, dar îți mulțumesc mult. Cu plăcere. Scuze că te deranjez, voiam să te întreb dacă poți să-mi spui prețul corect la această carcasă și dacă îl spui, ia ta. 1000 de lei? Nu, dar îți mulțumesc pentru răspuns. Bună ziua, am o întrebare pentru voi și dacă îmi răspundeți corect, o să câștigați o carcasă. Bună ziua! O să lăsăm pe cel mic să ghicească. Îl lăsăm pe cel mic. Bună, cum te numești? David. David, ce preț crezi că are carcasa asta? 1020. Nu, dar îți mulțumesc mult pentru răspuns. Bună, scuze că te deranjez. Voiam să te întreb dacă te bagi la un challenge? Da, sigur. Întrebarea este următoarea. Care este prețul corect al acestei carcase Alpha Gear? Și dacă îl ghicești, ia ta. În euro sau lei? Hai să zicem lei. 400 de lei? Da, 400 de lei. Felicitări! Mulțumesc!